Bună ziua! Așa. Dar cum spuneai, fată, tu la cimitir când mergeam? Hristos a înviat. Cum? Hristos a înviat. Adevărat am viat. Bravo. Așa. Le scoatem. Dacă punem... Dacă îndreaptă tati tot pământul ăsta, e păcat de zambile, că-s de alea puse de noi, de ani de zile, de la ghiveci, de... Ce-i? Am spre adânci și le-am tăiat ieri. Nu-i bai, că poți să le... Doar că sunt foarte, foarte adânci, numai aici. Trebuia mult mai adânc, așa. Nu, și cred că nici așa nu se poate. Astea așa și el? Păi la ce, mami? Stai așa să le căutăm mai întâi. Dar nu le găsesc. Nu trage! Așa pot să-mi dau seama unde sunt, la ce adâncime. Pardon. Ardoriști? Ardoriști. Nu avem nicio șansă să dăm de ele. Ia. Mai au rădăcini? Mamă, numai pământ de ăsta, de la negru n-am dat încă. Uite tu aici. Ia dă-te, Noa, fugi. Poți și eu să iau cu lopățica. Poți și eu să iau cu lopățica. Ia. După aia iau eu cu lopățica. Hai să vedem să găsim ceva. Iau tot Nu avem pământul. niciun... Nu dăm eu. Și cred că nici eu să-l duc. Hai, luați voi pământul acolo. Ia, hai să mai încerc și aici, dar nu cred. Păi da, doar nu, e la suprafață aici. Ce cauți, iubești? Ce vorbești tu, îți dai seama câta stratul e aici? N-am dat. Da, și eu sunt ăsta. De ăla, dar nu e, Ăsta vezi că stratul de... e ca o ceapă așa. Ce ăla? Bulbi, mă! Unde strat? Bulbi! Bulbi. Nu-i găsesc. E Ia aici? uite cât au de asta tulpină în pământ. Ea a Ia. fost în pământul vechi, vrei? Da! Că la de sus. Capiși? Și nu-l găsesc așa. Ce-i fac? Mai la fund, la apă aici, acolo e place. Și făcut gaura mai mare. Că așa din aproape în aproape nu pot. Și îmi pare rău de ei că aș fi vrut unul, că n-am deloc zambile. Acolo, n-am plantat, nu nimic. Poate cu timpul pun și e chiar. Trebuie căuta mai la fund, la apă rece. Uite așa fac. Iau. Dacă măcar știu unde e. Iau de departe și pun aici pe rădăcină, Eu pot? vărghesc, eu aud. Ia uite la mine. Oh. Pe aici, așa, unde nu este pământ, de aici să-l pun acolo. Și așa e mult aici. Da, da. Așa. Ca să nu cadă înapoi, nu de alta. Uite, dacă n-aveam treabă azi, vezi? Și după aia mergem să-i plantăm. De care e faza dură? Nu. S-a încet hanorat. Ce? Hanorat, Ah. Dar știi care e faza dură? Că i-am făcut fond de lucru lui Hito. Ia uite, să joacă cu lopățica. Ema, ce faci, mă, acolo? Ema! Ei. Vezi că... Da, că i-am zăpăcit, că i-am luat tot pe Aici a pus să iei pe toți la rând. Mai trebuie. Vezi că este lângă poartă o lopată. Du-te și adu-mi o. De poate mare sau de poate? Mare, Faci mami. nici mediu. Hai. Tata! Da, mami, lopată. Fată, da, fată. Lopată, bravo. Tata! Fată, e bun. Tata! Bicicleta, da? Tata! Nu, că vine Ema înapoi, s-a dus să aducă lopata. Ia dă-te, Ema! Ieși! Ieși! Trebuie să facem groapa mai... A, dă roaba mai încoa, poți? Nu! Că și așa ne trebuie pământ. Nu pot. Trebuie să Nu ducem... pot! Stai! Nu mai am. Lasă că deja am încărcat-o. Aproape. Ia uzi aici. Ce rulota mea? Rulota? Ia să vedem un bun. Măi, frate, omul chiar era pe... Dă-te, dă-te. Mă rog, pe... Dacă a luat-o, nu mai e
N-a luat-o, că n-avea când. Mami, e aici. Nu, De asta galben. Hai. De fapt, Bă, unde ai pus ruleta, bă? iar o cauți! Da, unde? Nu știu. Eu scot ăsta. E de lopată. Dă-te fatoreacă. Unde ai pus asta, mătii, ruleta? Vezi tu, vezi în... Aici să fi dus cu asta? Ia de Cu... Du-te jos aici, lângă drujbă. Ema, du-te, du-i tu. Ce? E aici, după ăsta, jos. Cred că tot acolo-i. Că tu ți le-ai luat. Dar eu mă mir cum de le-ai luat tu. Unde? Jos, lângă drujbă. Lasă. Ia, plecat. Are treabă. Care duci? După ușă? Nu, las că a venit tati. Să fie timp, nu e aici că e. A? Cred așa ceva, nu e aici că e. Poți să mă întrebi. Ce facem cu bulbii? Îi ducem în grădină unde avem florile alea. Vai, ce frumusețe! N-are nimic dacă le-am ciupit. Iau ce frumusețe aici, ia. Și din rădăcinile astea s-ar putea să dea, da. Uite ce mari. Și astea sunt roșii și am și albe, zici că e ceapă, Lucian. 186, ții minte? Da. Asta oare Ia e? du-te. Nu e, mă. Nu-i bun. Au, uite că mai e, bă, și l-am Ciupit. ciupit că s-aude. Dar eu de unde să știu unde este? Unde e bulbii? Nu știu. Bulacvă. Nu știu, dar eu îl pun pe tot, că ca și cartofii. Îl punem în grădină și după aia ce face cu el? După aia, la primăvară, ies zambilele care au ieșit aici, ies în grădină la noi, acolo, lângă florile alte. Hai să chiar și la vecin, buzul. Hai, nu mai fi rău. Hai, fată, sunt toate? Da. 2, 4, Haideți că vii să mai ajut. 1, 2, 3, 4. Hai că mă duc să duc astea și vin. Avem și bulbi de zambile și cu ce mai avem în pământ acolo. Sperăm pe la vara viitoare să iasă. Roz. Facem Roz unde o punem? și trebuie să avem mare grijă. Nu contează. Trebuie să avem mare grijă de De? când începem să scoatem. Ia uite, avem pietre. Când începem să scoatem, dă-te într-o parte așa. Aici, lângă mine, într-o parte. Să nu cumva să dăm peste alte de alea, știi? Dar te-ai zis, pe mijloc. Că am impresia că pe mijloc nu prea a pus chestii. Să vedem. Îmi arăt și pe aia pun și eu. Da, vin în partea asta la altă. De ce? Că mi iei din lumină. Ia uite ce e ud pământul, dar Dacă a e... plouat. Nu, m-am audat, tati. Dar e foarte mâlos și plin cu pietre. Chiar Ia uite, pot. ia uite. Na, ia asta și așează-o în gaură aici. Ia, ia-o. Haide, pune-o. Așa, dreaptă. Ți se pare că stă dreaptă? Așează-o, ala-i. Așa, și acum pune pământ pe lângă. Așa, hai, ia-ți unde ea să nu se ducă. Uite așa, uite, pus câte puțin, uite, apăsat așa la rădăcină. Așa. Așa că oricum după aia noi mai punem și pământ de asta la altul, galben, că de-aia am adus, stai bine. Ia de aici pământul. Ai înțeles? Gata. Și ia uite câtă lumină și soare are aici, tu îți dai seama cum se face floricelele astea? Mai ales că când începe să facă mare și asta să trece, trebuie ciupită. Că din ea mai dă încă câteva. Poți să-mi aduci, știi ce poți să aduci? Cu astea să le încarci cu pământ de la galben și să pui aici ca să punem pe lângă. Vrei să aduci așa? Da, dar e Hai. găuri. E ce? Găuri. N-ar nimica, că nu cade pe acolo. Așa. Da, da. Hai că mai punem una pe aici.
Pus? De jur împrejur. Păi pe tot trebuie să-l pui, da? Hai, eu aici pun asta, mijloșul. Cum îi spune la floarea asta? Crăiță? Doamne! Ce? Acum pun și eu un amor. Nu-ți place? Nu, mame, nu acum, nu, că nu punem aici. Acum le punem pe astea și punem pământ. Nu acum, poți să le pui pe marginea asta, unde vrei să le așezăm. În față. Ei! La ăsta o pui aici, la următorul o pui lângă, unde vrei să o punem. Că sunt multe de astea care trebuie puse. Da? Da. Avem 8 de astea, avem și zambilele. Și trebuie să-l punem în toate pătrățelele astea făcute de tati, da? Da. Așa. Ia uite, avem și iarbă, avem de tăti pentru toți. Lucian! Ghivecile astea sunt bune pentru castraveți? Să le păstrezi de la flori. Așa. Nu mai avem prea multe. Hai, vino să iei și ultima floare. Ca să iau eu pământul galben să-l pun. Așa, și zambilele, du găleata în fund acolo. Și asta. Iute așa, trebuie pus pământul ăsta galben, mult. Peste tot. Măcar așa un strat subțirel ca să mențină umezeala și că e ușor. Gata. Așa că e gata. Găleata du-o. În față. În față, da. Ca să punem zambilele acolo. Dar trebuie pusă... Ia adu-mi o zambilă mică aici. Adu-mi o cepuță de aia mică. Cum îi spune? Bulb. Cam așa? Da, unul mic. Hai. Dar ăla de... Așa, gata. Hai facem fiecare casetuță. Ca să iasă în fiecare, câte o floare, câte o zambilă. Nu, că trebuie să săpăm, uite așa. Ia, și asta. Iesă la primăvară, deși că ar fi trebuit să-i las frunze. Dar de unde am scos-o eu, săraca, n-am mai reușit să mai găsească frunze. Asta iesă la primăvară. Trebuia să-i las frunze, că ea că 2-3, așa. 2-3 ce? 2-3 săptămâni bulbul se hrănea din frunzele alea, știi? Da. Cum adică? Adică era bun, dacă... Ce urât face el. Avem foarte mult. Uite, și-a pus peste tot. Uite, și-a pus să iei și tu, uite așa, să pui. Unde vezi că e... Bulbii sunt albi. Alții mai văzut că sunt și roșii? Cred că ăia roșii, mă gândesc că sunt ăia cumpărați. Că noi am pus câteva de la ce am primit de la tati, zambile de la ghiveci, de la bătute, știi? Care le cumperi de 8 martie sau le primești. Eu de obicei le-am cumpărat, da, na. Asta, să nu mă audă tactul, da? De ce? Tati n-aude. Că tactul nu e rușine să ofere flori. De ce e rușine? Trebuie să te duci să-l întrebi pe el. De ce e rușine? De ce ți-e rușine, Lucian? N-aude. De ce ți-e rușine să oferi flori? A? De natură. De natură ți-e rușine? Da. Păi da, mă, dar nu le rupi tu doar le cumperi. Mami, mie nu mi-e rușine. Tu ești fetiță, iubire, tu trebuie să primești. Dacă era băiat. Trebuie să oferi. Și îmi place să ofer. Știu, ție îți place. Uite o floare, nu știu ce floare e. E dintr-o, cred că dintr-un bulb ceva. Uite așa. Și mai am câteva așa. Să fie crin, nu știu, dar le vă mai arăt și pe celelalte și poate
Poate știe lumea. Mică. Am o burtică. Lasă burtica acolo. Astupo. Asta nu mai e udă. Am zis că-i fac o poză lui ChatGPT. Uite, dar mai am și aici o floare care ies acum. Lucian zice că-s bălării, ei bălării. Dar iesă și florile de piatră, că le-am văzut deja. Și nu înțeleg. Dacă pun pământ acum un pic de asta deasupra și le ud, se întâmplă ceva cu florile de piatră, adică, uite floarea. Se întâmplă ceva cu florile de piatră sau, adică iesă, sau le-am mai tare, le-am stricat. Vedem. Încercăm. Da. Dar eu mai vreau să cer ca o cerșetoare de la lume care are sau care vrea sau care vrea să rărească. Nu, văd eu, vecini, lăcrămioare vreau să pun, că miros frumos. Vreo 2 narcise, zambile nu mai vreau, am. Vreo 2 narcise, tot așa, să se înmulțească, să am din toate. Vreo 2 ghiocei, vreo 2 lalele, că dacă nu-mi iesă nicio lalea din ce am pus eu. Și aș vrea să... Nu știu cine are, nici nu știu, că nu... Știu vreo 2 persoane doar. Da? Da. Dar peste câte zile e duminica? O săptămână, 7 zile, abia e luni azi. A câta zi din săptămână e luni? Marți, miercuri, joi, vineri. Sâmbătă, duminică. Duminică mereu. Da. Duminică. Duminica e foarte bună. Punem niște ciupercuțe la călit. Salea care au rămas de la ciulama. Salea care au rămas de la ciulama. Așa. Și hai să scoatem o leacă de smântânică, niște ouă. Mă apuc și de... Sosul făceam din gălbenuși de ou și brânzică de aia. Doar că eu îl fac din smântână de asta. De fapt, stai că vreau să strâng acum și albușurile, că poate îi face ceva. Ce a zis tati? Mai încolo. Mai încolo, dar știi că mie îmi trebuie un pic de brânzică la paste. Ia du-te și spune-i. Spune-i și dacă poate să ia o pauză ca să ducă după delea și eu îi fac și o cafea, că e cald. Mamă, dar ce roșie sunt obraj, nu mai pot îți fleașcă. M-am obosit, e și cald, că am zis să fac, vreau doar, și aveam și timp dimineață. Dar am zis să mă ajute și pe mine, Ema, dar m-a ajutat la început o leacă, după aia a fugit, căci că e cald. Astea trebuie să le călesc o leacă, fără ceapă, că altfel ar fi ciulama din nou. Le călesc. După aia pun pastele peste, sosul, brânzica și gata. Nu mă duc să-i spun. Astea cu piper, cu... Da. Ce sunt astea? Ce? Ce te alinți? Paste! Stai să-ți văd ochiul ăsta, stai. Unde să-i mergem noi cu el? Ce mai? Mă, dar unde ați fost? La Focșani?
Nu. Da, unde? Iau ce roșii în obraj, e cald, așa-i? Da. E cald în mașină? Ia uite ce bălcicuțe are ea. Bă, Uite aici e cafeaua. dar mă dai chiciul deja. Știu, câte bune. Bagă este fără să Suc cu cui? Cu bunica? Cu mofturi din astea nu se trece foarte caldă. Mami, dar pot să fac și eu pizza când faci și tu? Nu. Că Da, nu, da. am mai făcut. Asta seama că doare bicicleta. Că am prins părul în pungă și a zis că doare bicicleta. Wow. Trebuie să pun înăuntru. Știu, Da? știu. El întreabă pe nouă ce facem de mâncare. Lasă acolo. Nu, ce faci de mâncare? Ce-i să aici? Chiar o de mâncare. Nu, Doamne, și ce frumos cum e. Paste? Ia zi paste. Wow. Asta. Hai, mai cu mine. Ia uzi. De bumbum. Bumbum. De bumbum. Bravo. N-ai bombola de... Vrei? Mai e vreo întrebare cu ei pui primul? Stai că nu-i gata. Cred că e o întrebare de E tot. nouă apă. Nu, ție, nu. Mia. Hai să faci o leagă de Mia. Mai, gata. E ricticel super. Da, mă supăr. A promis, Ce mai prost a e? promis mami că mi-a pune prima. Da. Micuțul ăsta. Bahu. Care e a mea? Asta e a mea, că îl pui primul oricum. Noua, dar vezi că frige, dă-i o fruculiță la nouă. Vezi că frige, da? Ia. Ce-i prea mare? Foame. Na, ce-i prea mică, veni tot ce-i. Ai promis că Frige. Ce moftă. Da, sigur. Aia e a mea. E a mea aia. Șt, vreau cu brânză mai mult. De unde? Are înăuntru, n-ai văzut cât am pus? Am văzut? Păi, Nu mai o pot. mie. asta că astea spaste Are pentru 1000 de bunica. brânză. Nici nu trebuie să mestece prea mult la ele. Yes. Ce-i bunica? Dacă e, bă, să și mai. Aoleu, ne mănâncă și urechile așa. Vine vreo foamete de aia ce se anunță. Pune și de aici. Nu se ajunge. Mamă, ce bășicuțe are. Cred că de la zero ăla. Nu știu, e plin de bășici. Asta înseamnă că a crescut foarte bine. Așa, ia să vedem Nu cum înseamnă face. nimic. Ia. Gata, fată, meriți o înghețată. Hai, termină și după aia meriți o înghețată. Hai. Bravo, fată. De acolo ai dat-o? Bravo. Ai băgat aia. Da. Ți-am băgat-o și la cuptor. Să dăm cu apă, mami. E frumos? Parcă e foarte frumos. Cum să nu fie? Dă, mami, termină. Dă, mami, termină. Fugi și ia-ți înghețat. Hai. Din congelator. Să nu te de ochi. Și tu vrei? Vrei să uzi și tu? Pe tine? Nu. Uite, vino încoa. Vino de departe. Stai că s-a făcut. Uite. S-a făcut de ăla. De departe, uite așa. Ca atunci când plouă, vezi? Nu așa. Că așa se face gaură. Uite așa. Hai. De aici uzi toată partea asta, dar peste tot și în toate colțurile, bine? Și eu vreau, așa, de goa. Și eu vreau să te șterg pe tine pe guriță, că tu așa te-ai culcat. Murdărici cu nota 5. Hai, în asta la altă, iubire. Care? În asta la altă.
Așa. Au, mă doare, mă! Păi doare! Îmi dai mie? Apă. Nu? Nu? Fată, dar eu am 2 bebeluși în casa asta? Ia uite la mine, ia! Fată, ce-ai păpat? Zi! Ai păpat? Înghețată. Ai păpat înghețată! Bunca! Gata, de la mama. Uite așa. Mai vreau și eu. Să punem să așezăm toată... Uite. Ai auzit ce zic? Pe asta o mai Nu, spală de acolo, mami. Doar să o speri. O spăl, dar nu mai iese, mami. Dacă e înghețată, de toate astea. Nu sunt înghețată. Nu? Unde? Păi, eu știu. Nu. Stai că aici termin și gata. Noua. Păi eu la... Băi, pui furtunul pe flori, ce facem aici? Eu? Ia dă mie, mă, dă-o-lea. Hai, și tu, uite așa. Hai, lasă-l și pe el, da? Cărarea asta, vezi să nu calce în spate, da? Hai, udă. Eu, așa, așa, peste tot. Lasă-l, lasă-l, lasă-l. Peste tot, iubire, da? Lasă-l, dă-i drumul. Nu, îl ajut. Dă-i drumul. Hai, și mai încolo. Facem gaură, ui. E acolo, suntem la asta. Că până mâine asta înflorește, asta mov. Mâine furi. Da, uite, tu nu vezi că are floricică mov? Hai, dă-te. Da, și Au. aia roz. Și aia este înflorită. Dă-te mai Și departe. aia. Am dat la trandafir. Dă-te de la apă! Asta. Iar să e mai ia trotineta lui Noa, te roagă, mami. Eu să du-o. Ia-ți mă trotineta și pleacă de aici. Ia uzi. Hai că mergem să o spălăm. Hai să-ți dau furtun, mie, mă, că nu mai ai. Haide, du-te încolo! Du-te, că ți-am dat furtun, ai destul acum, auzi? Mai pun pe... Hai să mergem să căutăm... Noua. Ăla de asta. Hai, vină cu asta. Hai, lasă pe Ema. Da. Dar oare s-a udat un pic Noua pe... Un pic. Nu-i disperiat. Hai, gata, nu mai... Gata, ajunge. La aia, da. S-a plouat. Da. Dar nu plouă. Cui primul? Mia, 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 Lasă-l, fată, și pe el să vorbească. Lasă-l, ia. mia, mia, mia. Ema. Cui mami primul? Care-i cel mai mititel din casă? Păi, câte piftele îți pun Noua? Eu pun. Ce să spui? Stai, fată, că dai pe jos. Nu dau pe jos. Eu, stai, Noua, să șterg măsuța ta mai întâi. Dar luați-mă o cârpă, nu? Dă-mi, dă. Lasă că abia să răcește. Fiorele. Dacă mai vrei, eu îți mai pun. Pifteluțe. Câte? Hai două, câte, asta e mică. Și sos de asta mai mult, da? Că uite cât sos e. Mănânci așa cu tot cu piure. Dacă consideri că mai vrei, poți să bagi cu pâinică așa să moi în sos. Da? Da. Hai. Îți stai pâine? Sau îți dau turtă? Pâine.
Lasă și asta, că în asta am încălzit ieri. Uite, avem pâine cu cartofi, am scos-o din pungă, că... Mami, îmi dai o linguriță. Ce să faci cu lingurița? Furculiță. Dar tu nu poți să ții. Ție ți-am dat, mă, furculiță? Mică, mică. Că n-am decât una, restul trebuie să le caut pe acolo. Gata. Ia să-mi spui, da. E bun, Ema? Da. Că ai gustat deja. Hai că acum punem și pentru noi să tai, E bun. tai pâinea. Feliuți, că arată bine pâinea asta. Ideea cu cartofi. Amândoi, în aceeași timp. Da, ai văzut? Uite, tu deja mănânci, el nici n-a apucat. Dar nu știu ce-i place lui, de ia mâncarea și o întinde pe jos. De ce o pui aici? Când eu ți-am lăsat-o în castronă, e așa. Cu mânuța asta la altă, cu dreapta, dă drumul la asta. Cu dreapta pui-o. Așa. Hai, bagă în guriță, bagă că ai deja. Așa pui-o. Eu mănânc cu asta. Așa. Lasă pifteaua după aia, că frige. Eu mănânc cu asta. Ia. Uite așa ca la restaurant, uite așa să pun. Uite așa e porția la restaurant. Piure cu ăsta, 3 piftele, un pic de sos. Să mai la noi mai punem sosul leacă. Că e bun. M-am dus să cumpăr bulion și le-am spus la fetele alea de la magazin. Le fete, erau două, una stătea și una vindea. 3, cred că ajunge, N-am cumpărat bulion de 15 ani, cred că n-am mai cumpărat. Mereu l-am făcut. Uite că am trecut având foarte puțin roșii, am cumpărat. Da, ai zis că mai iei și n-ai mai luat. Ai zis? Ai zis că mai iei. Așa am zis, nu? Și n-am mai găsit sau scumpit, nu mai știu. Și am luat puțin, oricum am luat scump, 5 lei kilo pentru bulion, e o leacă, dar... Și nu am mai ajuns. Și? E cel mai bun sos ăsta. Sos cu carne. Păi asta e cu carne tocată, cu piftele. Aici pun și eu. Și fata. Cu fata mea la masă. Nu, fata? Că azi doar noi suntem. Uitați, nu-i place? Ei, tati a plecat. A plecat unde? A fost și Ce să fac? Ei, ce am făcut și ieri, am întârziat mult.